Ziua bună și bine-ai venit la Ristorante San Marco! Aici, în inima centrului vechi al Târgoviștei, prospețimea se îmbină perfect cu savoarea în platourile noastre generoase. Acestea, dar și atmosfera primitoare, fac din fiecare masă o amintire de poveste. În timp ce te bucuri de o experiență culinară desăvârșită, iată cu ce alte amintiri poți pleca de aici. Colecția Iubește Târgoviște este un concept inedit de suveniruri, prezentând pe lângă grafica originală una dintre cele mai frumoase povești audio ale orașului Târgoviște, care te conduce în locuri din prezent, plimbându-te prin trecut, amintindu-ți de evenimentele și oamenii importanți ai vremurilor apuse. Asta înseamnă că este prezentată istoria obiectivelor turistice care pot fi vizitate astăzi într-un mod atractiv atât pentru copii cât și pentru adulți, datele istorice fiind îmbrăcate în emoții. Cumpără un suvenir inedit, scanează codul QR de pe produs și ascultă povestea orașului. Suvenirurile din colecția Iubește Târgoviște sunt o amintire pentru oricine a trăit cel puțin un moment frumos pe meleaguri târgoviștene. Prezentarea orașului este scrisă și povestită de Andreea Cornea, autor de povești pentru copii și creator de jocuri, cu sprijinul informațiilor documentate primite de la Iulia Ghercă, jurnalist și scriitor târgoviștean. Din bucuria faptului că iubim acest oraș în care au crescut bunicii și părinții noștri, în care am crescut noi și unde acum cresc copiii noștri, s-a născut acest îndrăzneț proiect care, arătând bogăția istoriei și a locurilor, vine ca un îndemn. Iubește Târgoviște! Îți mulțumim că ai ales Ristorante San Marco. Te așteptăm oricând să te bucuri de un rafinament gastronomic complet și să pleci de aici cu amintiri de neuitat.